Binecuvântat să fie Domnul! Mă bucur mult ca în după masa asta să fiu în Biserica Lumina și ce-i bună lumina ziua, da păi noaptea, da păi seara. Și așa cum știți, trăim într-o lume tare întunecată. Tocmai de asta aveți o chemare specială, dumneavoastră la Oradea, noi la Bistrița, și oriunde ne-a așezat Dumnezeu. Ne-a chemat Domnul să fim sare și lumină. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mă bucur mult împreună cu familia Moldovan să vă vizităm în seara aceasta. Frate Nicu, nu te-am sunat. Măcar că a fost o vreme când ne-am auzit des la telefon, ne-am văzut și la Bistrița, dar am vrut să vă și încerc să văd dacă sunteți sau ați rămas un prieten bun al bistrițenilor. Da, fratele Nicu Winter, Dumnezeu ne-a înfrățit într-o mare durere a lor. Am întrebat pe fratele păstor, pe fratele Călin, dacă sora Andreea este aici și mi-a spus este pentru prima dată fără baston, adică fără ajutoare, doar cu ajutorul Domnului. Andreea, mă bucur tare mult să te văd la biserică. Nu exagerez deloc, dar cel puțin în perioada aceea să știți că ai fost înfiată. Ai fost a Bisericii Sfânta Treime. Știu că v-ați rugat și voi mult, numai că noi fizic am fost mult mai aproape de ei, de familia Winter și așa am simțit că Dumnezeu ne-a înfrățit în durere. Dumnezeu să vă binecuvânteze și pentru mine așa e o mare bucurie să văd un Dumnezeu al minunilor. Un Dumnezeu care te ridică și un Dumnezeu care nu te lasă. Când veți mai trece și alții, că vom mai trece prin încercări. Spuneam în birou pastoral fratelui Călin, eu sunt un om mulțumitor lui Dumnezeu. Nu știu să fi fost vreodată pe lângă depresie. De-aia zic că nici nu știu ce e aia. De când eram copil, am fost un copil mulțumit, am știut să mă mulțumesc cu lucruri foarte puține și să fiu fericit cu un corn, chiar și fără ciocolată. Mergeam în slujire, în anii trecuți, mi-aduc aminte, și acum am fost coleg cu fratele Ghiță Mocan de la Oradea și mai mă ironizează câte un pic, zice, mă trimitea în misiune, n-aveam bani de sandvișuri, dar ne cumpăram câte un corn. Ăla era bun, că era cu ciocolată. Dar asta a fost inima mea. Întotdeauna m-am mulțumit cu tot ce mi-a dat Dumnezeu, dar spuneam fratelui Călin, frate Călin, am realizat tot mai mult în lumea asta că lumea în care trăiesc nu e pentru mine. Nu-s frustrat, nu sunt în depresie, dar lumea asta nu e pentru mine. Și am o veste bună în seara asta, nu e nici pentru voi. Dacă nu mă credeți în seara asta, o să vă convingă nu un predicator, o să vă convingă Domnul. O să ajungem momentul când ne dăm seama că într-adevăr pământul nu e pentru noi. Nu suntem făcuți pentru pământ, suntem făcuți pentru cer. Dar până atunci, pământul e frumos, dacă e Dumnezeu prezent. Binecuvântat să fie Domnul. Vlad, te colindăm și pe tine aici la Oradea, e împreună cu Ioana. De obicei, eu am vreau să fiu gazdă bună și când sunt în deplasare și de obicei pe unde mă duc, invit pe frați să vină pe la Bistrița. Și, dragă Biserică Lumina, vă invităm să veniți la Bistrița. Și acum invitația e foarte serioasă, mai ales că Vlad și Ioana o să aibă nuntă anul viitor. Deci, Vlad, îi chemăm oficial, veniți la nuntă. Uite că ți-am făcut și eu câțiva nuntași. Da, lăudați să fie Domnul, știu că sunteți alături de El, de toți oamenii lui Dumnezeu și asta e o binecuvântare să putem sluji pe Domnul cu drag, dar întotdeauna. Fratele Nicu știe lucrul ăsta, Biserica Sfânta Treime e o biserică extraordinară. Am spus-o și o spun mereu și am zis, nu cumva cineva să bârfească, să dea un pic în Biserica Sfânta Treime. Dar știți de ce e așa de frumoasă Biserica Sfânta Treime? Nu pentru că e fratele Victor, păstor, pentru că avem atâția cântăreți, că v-am dat și dumneavoastră. Acum, apropo de asta mă gândeam, noi v-am dat cântăreți, o să pescuiesc un predicator în seara asta. Dar uite că toți s-au dus în slujire, în misiune, dar la vară o să mai avem noi să mai discutăm și lăudați să fie Domnul. Dar, dragii mei, am spus-o că Biserica Sfânta Treime e atât de frumoasă,
de specială, nu pentru că fratele Victor e păstor, nu pentru că avem cântăreți extraordinari și mulțumim lui Dumnezeu că ne-a binecuvântat Dumnezeu cu cântăreți, ne-a binecuvântat Dumnezeu cu predicatori. Dar Biserica Sfânta Treime, ca Biserica Lumina și ca orice biserică, strălucește datorită lui Hristos. De asta vă rog, dacă cumva, acum eu știu, nu cred că cineva o comentat de Biserica Lumina, vorbesc de membri de aici, dar dacă ați comentat, careva să vă ierte Dumnezeu. Știți de ce să vă ierte? Biserica asta e Biserica lui Hristos. Dacă eu ca păstor nu mă simt bine să aud pe cineva vorbind rău de o biserică, dar ce, biserica e a mea? Am murit eu pentru ea? Oameni buni, pentru bisericile Lui, pentru biserica Lui a murit Hristos. De asta lăudați pe Dumnezeu pentru biserica în care v-a pus și Dumnezeu să strălucească în viețile noastre și Dumnezeu ne va da har să-L putem sluji cu mult drag. Vă aduc salutări din partea Bisericii Sfânta Treime, prietenii voștri vă salută cu drag, dar toată adunarea vrem să fie binecuvântată de Domnul și cred că Dumnezeu până aici va purta de grijă și Dumnezeu va da mult har în continuare. O să aduc un cuvânt pe care Dumnezeu mi l-a pus pe inimă, l-a așezat în inima mea, din 1 Tesaloniceni, primul capitol, și pentru că e un capitol scurt, îl vom citi în această seară tot capitolul, are doar 10 versete. Haideți să stăm cu toții ridicați înaintea Domnului și citim cu drag cuvântul lui Dumnezeu. Pavel, Silvan și Timotei către Biserica Tesalonicenilor, care este în Dumnezeu Tatăl și în Domnul Iisus Hristos. Har și pace de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul Iisus Hristos. Mulțumim totdeauna lui Dumnezeu pentru voi toți, pe care vă pomenim necurmat în rugăciunile noastre, căci ne aducem aminte fără încetare înaintea lui Dumnezeu, Tatăl nostru, de lucrarea credinței voastre, de osteneala dragostei voastre și de tăria nădejdii din Domnul nostru Iisus Hristos. Știm, frați prea iubiți de Dumnezeu, alegerea voastră. În adevăr, Evanghelia noastră v-a fost propovăduită nu numai cu vorbe, ci cu putere, cu Duhul Sfânt și cu o mare îndrăzneală. Că știți că din dragoste pentru voi am fost așa printre voi. Și voi înșivă ați călcat pe urmele mele și pe urmele Domnului, întrucât ați primit cuvântul în multe necazuri, cu bucuria care vine de la Duhul Sfânt. Așa că ați ajuns o pildă pentru toți credincioșii din Macedonia și din Ahaia. În adevăr, nu numai că de la voi cuvântul Domnului a răsunat prin Macedonia și Ahaia, dar vestea despre credința voastră în Dumnezeu s-a răspândit pretutindeni, așa că n-avem nevoie să mai vorbim de ea. Căci ei înșiși istorisesc ce primire ne-ați făcut și cum de la idol v-ați întors la Dumnezeu ca să slujiți Dumnezeului celui viu și adevărat și să așteptați din ceruri pe Fiul Său pe care l-a înviat din morți, pe Iisus, care ne izbăvește de mânia viitoare. Amin. Vă rog să vă reașezați. În această seară, mesajul care Dumnezeu mi l-a pus pe inimă, l-a așezat în inima mea, pentru că am cerut un cuvânt de la Domnul. Întotdeauna când mă duc într-o slujire, fie că sunt în alte biserici sau în Biserica Sfânta Treime, întotdeauna cer un cuvânt de la Dumnezeu. Au fost ani care am învățat lecția pentru totdeauna și mi-am dat seama că sunt persoana care nu pot impresiona oamenii. Și am învățat lucrul ăsta pentru totdeauna și mi-a fost îndeajuns. De aceea, oriunde mă duc, nu mă duc să impresionez pe cineva, că și să vreau nu pot. Dar oriunde mă duc, îl rog pe Dumnezeu să mai spun un cuvânt. Știu că și dumneavoastră aici aveți cântăreți buni, aveți predicatori buni, dar întotdeauna, dragii mei, când se ridică un om în numele Domnului, cereți un cuvânt de la Dumnezeu. Dacă pleci doar cu o predică, nu-i suficient, nu-i de ajuns. Predica este foarte bună, dar acea predică să fie cuvântul lui Dumnezeu pentru tine și pentru casa ta. Și cred că și în această seară Dumnezeu va așeza acest cuvânt în inimă. Mesajul l-am intitulat
Biserica devenită model. Biserica devenită model. Este un cuvânt care nu l-am predicat în Biserica Sfânta Treime, măcar că acest cuvânt îl doresc și pentru Biserica Sfânta Treime. Dar dacă Domnul mă ajută, îl voi predica. Dar noi acum citim cuvântul lui Dumnezeu și nu cu mult timp în urmă, eram în cartea 1 și 2 Tesaloniceni, Dumnezeu a așezat acest cuvânt în inima mea și în această seară îl voi împărtăși împreună cu dumneavoastră. Și m-aș bucura, fiecare frate, fiecare soră, fiecare prieten, poate unii sunteți aici musafiri, nu sunteți membri ai Bisericii Lumina, dar Dumnezeu să vă dea harul să fiți parte a Bisericii lui Hristos. Și despre biserica din Tesalonic spune cuvântul lui Dumnezeu și vorbește aici Pavel despre istoria ei și spune, da, ei de la idol, de la dumnezei străini, s-au întors la adevăratul Dumnezeu și biserica aceasta a devenit o biserică model. Și uitați ce spune cuvântul Domnului în versetul 7. Așa că ați ajuns o pildă pentru toți credincioșii. Oare ce își dorește Biserica Lumina din Oradea? Știu că fiecare biserică are o viziune, are o strategie. Ne dorim, urmărim ceva, vrem pași pe care să-i facem. Dar ce poate fi mai frumos ca o biserică? Da, bune sunt cântările, mai ales că sunt pentru slava lui Dumnezeu și pentru zidirea noastră. Și trebuie să vă mărturisesc, nu-s cântăreț, dar îmi place cântarea extraordinară. Cânt, dar mai ales când sunt singur, să nu mă audă nimeni. Dar cânt uneori până cu lacrimi în ochi. Trăiesc cântarea, mă bucur. Da, bune sunt cântările. E bine să avem cântări, să avem cântări care îl înalță pe Dumnezeu și e zidită inima noastră. Bune sunt predicile, buni sunt predicatorii. Dar, dragii mei, dacă ne-am dorit ceva și ce am așteptat, sau dacă vreți ce așteaptă Dumnezeu de la biserica Lui, și acum în seara aceasta, Biserica Lumina, este tocmai acest lucru, biserica să fie o pildă, să fie un model. Biserica devenită model. Acum trebuie să vă spun, erau niște frați slujitori într-o zonă și știți cum se mai plâng și cu pandemia și cu frecventarea bisericii, că s-a schimbat programul, s-au schimbat oamenii în timpul pandemiei și fiecare cumva își spunea durerea lui, dar unul așa parcă a fost încurajat și a zis, când văd că peste tot e așa cumva, nu o zis rău, când văd că peste tot e greu, zice, așa parcă-s mai liniștit. Păi oameni buni, nu mă liniștesc să știu că dacă biserica noastră nu merge așa bine, dar nici alta nu merge așa bine, cumva să liniștit. Nu, Dumnezeu de la orice biserică cere să fie o biserică pildă, o biserică model. Și spune cuvântul Domnului despre biserica din Tesalonic, spune, ei s-au întors, dacă vreți, de la minus, spune, s-au întors la Dumnezeu de la idolii. Acum, care a fost pe câmpul de misiune, am fost de 2 ori în India, pe termen scurt, și am văzut cum oamenii slujesc idolilor. Dincolo că am zice noi, da, e așa o închipuire, niște statui, niște dumnezei cu 6 mâini, cu urechi multe, hidoși. Dar dincolo de înfățișarea asta trebuie să știți că sunt niște duhuri rele. Oamenii sunt prinși de patim, de duhuri. Greu să scapă oamenii. Dar zice Biblia, voi de la idol v-ați întors la Dumnezeu ca să-L slujiți cu toată inima și ce mai frumos spune, ați ajuns o pildă. Ați ajuns un model. E rugăciunea mea către Dumnezeu în seara asta. Să vă facă Dumnezeu un model pentru Oradea. Puțin amin a fost în biserică. Fratele Clino zice tare, că normal e păstor. Dar am o întrebare, nu sunteți toți parte a acestei biserici? Oameni buni, biserica, îmi doresc din toată inima, Biserica Sfânta Treime, să fie o biserică model. Nu ca să concurăm cu altcineva, dar asta e chemarea noastră de a fi sare și lumină. Și spuneam, e o binecuvântare, e o onoare, o mare bucurie să fii parte dintr-o biserică model.
Dar ce înseamnă biserica model? Și o să vedem aici, pentru că Dumnezeu a vorbit inimii mele și în această seară îl rog pe Dumnezeu să vorbească și altora. Ce înseamnă o biserică model, pildă? Acum, dacă aș avea sau, ziceam să împărțim niște hârtii, acum nu mai e nevoie, acum pe telefon, un cod și scriem toate, se centralizează. Dacă v-aș da fiecăruia oportunitatea sau ocazia să scrieți ce înseamnă biserică model, știu că fiecare dintre dumneavoastră ați venit cu un fel de biserică model. Nu s-ar potrivi gândirea la toți, a unuia ca și a celuilalt. Dar totuși ce zice Dumnezeu că înseamnă biserică model, și asta ne spune cuvântul lui Dumnezeu în primul capitol din Tesaloniceni. Și mai întâi, primul lucru, biserica devenită model, nu uitați, are cea mai bună locație. Biserica devenită model, primul lucru, are cea mai bună locație. Nu știu cât sunteți dumneavoastră de mulțumiți cu locația dumneavoastră. Noi la Bistrița suntem foarte mulțumiți, dar vrem să ne mutăm de acolo. De ce vrem să ne mutăm? Clădirea e destul de încăpătoare, nu e suficient, nu avem locuri suficiente. Mai ales dimineața stau oameni și în picioare, dar am zis, nu avem locuri de parcare, nu avem niciun loc de parcare. Vă invidiez cu o invidie sfântă când văd locuri de parcare în fața bisericii. Adică când zic asta, m-ați înțeles, sunt fericit pentru voi. Când văd locuri de parcare ca au alții, nu-s răutăcios, dar sunt fericit să văd că ai unde parca mașina. E extraordinar. Acum o să ziceți, frate, dar noi ce locație frumoasă. Dar nu-i vorba de locația asta, adică Calea Clujului sau ce stradă asta. A noastră e, și a noastră sună frumos, Aleea Trandafirilor. No, ce poate fi mai frumos? Aleea, măcar că nu prea avem trandafiri pe ea, dar numele e extraordinar. Dar, dragii mei, nu-i vorba de o locație fizică. Și uitați care era locația bisericii din Tesalonic. Și ne spune cuvântul lui Dumnezeu, Pavel, Silvan și Timotei, către biserica din Tesalonic, adică biserica tesalonicenilor, care este adică e localizată. Unde e localizată? Care este în Dumnezeu Tatăl și în Domnul Iisus Hristos. Biserica care a devenit model are cea mai bună locație. Și locația spune că e în Dumnezeu Tatăl și în Iisus Hristos. Extraordinară locație. Mă uit cu drag la dumneavoastră, cei care sunteți membri ai Bisericii Lumina. Cei care frecventați și poate n-ați făcut încă pasul botezului, grăbiți-vă să-l faceți. Pentru că, dragii mei, e o onoare, e o bucurie să faci parte din Biserica Mântuitorului. Și Mântuitorul a spus, pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Cine nu, va fi osândit. Și spune, biserica asta din Tesalonic avea locația frumoasă pentru că era în Dumnezeu Tatăl și în Domnul Iisus Hristos. Dar ce înseamnă să fii în Hristos? Asta este locația extraordinară de a fi în Iisus Hristos. Ce înseamnă lucrul acesta? Păi nu-l putem defini decât prin alt cuvânt din Scriptură care ne ajută să înțelegem ce înseamnă să fim în Hristos. Și mai întâi, la punctul acesta, a fi în Hristos înseamnă să fii o făptură nouă. Și uitați ce spune cuvântul lui Dumnezeu, îl vom și afișa, 2 Corinteni, capitolul 5, cu versetul 17. Dacă este cineva în locația asta, adică în Hristos, dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus. Iată, toate lucrurile s-au făcut noi. Frați și surori, dragi prieteni, a fi în biserica model înseamnă să fim cea mai bună locație. Cea mai bună locație, spune Tesalonici, este în Dumnezeu Tatăl și în Iisus Hristos. Dar a fi în Hristos înseamnă să fii o făptură nouă. Toate cele vechi s-au dus. Toate lucrurile s-au făcut noi. Suntem într-o seară. Cei mai mulți suntem parte din Biserica Penticostală.
Dar vreau să spun o întrebare și n-am nevoie de un răspuns. Mai ai lucruri vechi în viața ta? A fi în cea mai bună locație, a fi în Hristos, a fi în biserica Lui, înseamnă să fii o făptură nouă. E seara în care Dumnezeu mai face înnoirea. Dacă este cineva aici, poate dintre tineri, poate dintre noi care frecventăm de ani și ani de zile Biserica Penticostală, și poate în viața noastră mai sunt lucruri vechi, vorbe vechi, priviri vechi, trăiri vechi, adică ceea ce nu place lui Dumnezeu, adică lucruri păcătoase. Pentru că spune cuvântul, cine este în Hristos, este o făptură nouă. Asta înseamnă să fim în Hristos, făptură nouă. Și cine vine și este primit de Hristos, Dumnezeu îl înnoiește prin nașterea din nou, binecuvântat să fie Domnul. Da, dragii mei, a fi în cea mai bună locație, a fi în Hristos, înseamnă a fi o făptură nouă. Apoi mai spune cuvântul lui Dumnezeu, când suntem în locația aceasta, adică în Hristos și în Dumnezeu Tatăl, înseamnă să trăim fără condamnare. Da, Hristos ne-a înnoit, Dumnezeu ne-a iertat trecutul, o cântare spune, mi-ai șters pentru veci tot trecutul. Romani, capitolul 8, cu primul verset. Este un cuvânt extraordinar. E cuvântul lui Dumnezeu și uitați ce spune Sfântul Apostol Pavel. Acum, nu ieri, nu mâine, în momentul acesta, acum dar nu este nici o osândire pentru cei ce sunt în Hristos, adică în locația aceasta unde era biserica din Tesalonic. Pentru că cel care este în Hristos e o făptură nouă și doi, pentru cei care sunt în Hristos nu mai este nici o osândire, adică nu mai este nici o condamnare. Privesc cu drag la dumneavoastră. Dacă ar fi acum să priviți, de exemplu, ultimii, 5 ani din viața dumneavoastră, aveți anumite lucruri care să vi le reproșați? Nu doar să vi le reproșați, lucruri care să vă condamne, să vă osândească. Citeam tot așa, în lectura mea sau relația mea cu Domnul, citind Scriptura, citeam, cred că în urmă cu vreun an, Cartea Iov, oricum o citim cu biserica în fiecare an. Și am ajuns la capitolul 27 cu versetul 6 și vreau să vă spun că versetul acesta, măcar că l-am citit și altă dată, dar de atunci a rămas în inima mea și în mintea mea și nu mai iese. Pur și simplu m-am pus înaintea lui Dumnezeu plângând și am spus, Doamne, vreau numai asemenea zile. Și uitați ce spune cuvântul lui Dumnezeu, Iov 27 cu 6. Țin să-mi scot dreptatea și nu voi slăbi. Și spune așa Iov, inima, nu mă mustră, adică nu mă condamnă inima, nu mă condamnă pentru nici una din zilele mele. Nu știu dacă ați întâlnit în viață oameni care sunt specialiști la osândire, la condamnare. Ții o predică bună și zici, măcar astăzi când am predicat bine, o să mă lasă în pace. Și tot găsește ceva. N-ai stat drept de spate, ai mai, nu știu, dacă nu transpiri, n-ai pus inima. Dacă transpiri, te agiți prea tare, nu? Îi câte ceva întotdeauna. Eu acum nu știu cum să-mi găsesc echilibru. Vedeți că când mă mișc, când mai stau mai liniștit. Depinde cum simt. Măcar că atmosfera este bună și căldura e numai cât trebuie. Dar spune Iov, aici nu-i vorba doar de un om. Mulțumesc, Vlad. Am o batistă, dar mai uit de ea. Da. Iov spune inima.
Că trebuie să vă spun ceva, dacă știu că aici în partea dreaptă aș avea 2-3 frați care la urmă m-ar osândi, adică m-ar condamna, ce ar însemna asta? Să zică, frate Victor, ai făcut atâția kilometri cu așa predică. Aș căuta ușă în partea stângă, aveți ușă acolo sau nu? Aleluia, ați văzut? Păi să știu că cineva ar fi acolo și m-ar osândi, m-ar judeca, să zică, dar frate, bați atâția kilometri pentru o asemenea predică? Păi normal că aș lua în partea alaltă și aș înconjura un pic, dar lăuda să fie Domnul. Adică m-aș mișca un pic. Dar uitați ce spune Iov. E vorba de inimă, nu de oameni. Că oamenii te condamnă uneori pe nedrept. Da, poate fi și pe drept. Dar uneori te condamnă pe nedrept. Dar pe un om, că-i pe drept, că-i pe nedrept, îl poți ocoli. Te poți duce mai în stânga sau te poți duce mai în dreapta. Dar există ceva fără de care nu poți merge. Și Iov zice inima. Adică dacă mă duc un pic în stânga mea, e inima mea, e cu mine. Nu pot să scap de ea. Dacă mă duc un pic mai în dreapta, e cu mine. Nu pot. Și zice Iov, e vorba de inimă. Acum, nu știu în seara aceasta dacă sunt aici frați, surori, care în seara aceasta au anumite lucruri care poate diavolul vine și vă osândește, vă condamnă și spune, da, te duci la biserică, dar ține minte că săptămâna trecută ai greșit. Ai greșit luna trecută, măcar că ai zis în ianuarie că nu mai greșești. Și tot ai greșit. Și diavolul, în mod special, este specialist în osândire, în condamnare, că el ne pune să păcătuim, ne pune să greșim și după ce păcătuim, după ce greșim, vine la nivelul minții și spune, no, uite ce ai făcut. Vine cu asemenea condamnare, cu asemenea osândire, încât nu mai reziști. Și Iov în tot necazul lui vine și spune, inima mea, nu mă mustră pentru niciuna din zilele mele. V-aș da iar așa un timp de meditație de un 25-30 de secunde. Privește un pic în viața ta. Ai o zi de care îți pare rău și ai zice, dacă ai fi doar tu cu Dumnezeu, să nu fii în biserică, să fii numai tu singur. Și poate chiar ai spus, de n-ar fi fost ziua aia păcătoasă, de n-ar fi fost. Dar tu la ea nu mai poți umbla, nu te mai poți duce, că eu nu pot umbla în trecut. Eu nu pot umbla nici în viitor, decât gândesc și zic, a fi mâine, a fi poi mâine mai bine. Dar cu atât mai mult nu pot intra în trecutul meu. Și sunt lucruri care ne condamnă, lucruri care ne osândesc. Ei, Iov zice, da, inima nu mă condamnă pentru nici una din zile, oameni buni. Nu că n-a avut Iov zile grele, a avut zile grele încât a zis, blestemată să fie ziua în care m-am născut. Dar pentru că a ajuns în relația lui cu Dumnezeu și Dumnezeu i-a dat stabilitate, că de-aia a spus, dar știu că răscumpărătorul meu este viu și se va ridica într-o zi și îmi va fi binevoitor. Dragul meu, tu ești aici în seara aceasta și probabil gândindu-te, și nici nu trebuie să te gândești mult, ai zile pentru care te condamnă inima. Știți pentru ce suntem aici în seara asta? Nu pentru o predică. Nu pentru un frate care a venit de la Bistrița. Pentru că acum, mai ales duminica, plec greu. Am venit din prietenie cu fratele Călin, cu fratele Adi, pentru că fratele Adi a fost o dată pe an. Va fi și în luna ianuarie împreună cu noi la o seară de evangelizare. Da, am venit și din respect pentru slujitor, pentru Vlad. Dar știți de ce suntem aici în seara asta? Pentru că sunt aici persoane care simțiți un pic de condamnare. Cât o mai duci? Poate puțin o sândă care se va face mare. E seara în care Hristos și spune, cine este în Hristos, acum, oameni buni, nu mâine, acum în seara asta. Pentru cei care sunt în Hristos nu mai este nicio osândire. Mărit să fie Domnul. E seara în care sunt convins 100%, vei păși liber
Pentru că Dumnezeu intră în trecutul tău și pentru ziua aia cu care nu te-ai putut împăca deloc și ai zis, mai bine n-ar fi fost și ai dreptate. E seara în care Hristos iartă orice păcat. Din orice zi, din orice lună și din orice an. Binecuvântat să fie Domnul. Pentru că cei care sunt în Hristos, în cea mai bună locație, sunt făpturi noi și nu mai au nicio osândire. Asta e cea mai bună locație. Frați și surori, dragi prieteni, suntem aici în seara asta să înțelegem. Da, biserica devenită model este biserica care are cea mai bună locație, adică care este în Hristos, făpturi noi și doi, fără nicio osândire. Binecuvântat să fie Domnul și viitorul tău va fi diferit. În al doilea rând, biserica devenită model, nu doar că are cea mai bună locație, că e în Hristos, e în Dumnezeu Tatăl, în al doilea rând, este biserica. E acea biserică, organizație, acum nu vorbim doar de organizație ca și cult, dar e biserica care întotdeauna, dragii mei, produce, furnizează mulțumire altora. Produce mulțumire altora. Și uitați ce spune Scriptura. După ce am citit primul verset, în următoarele două versete, adică în versetele 2 și versetul 3, spune așa Biblia. Mulțumim totdeauna, spune Sfântul Apostol Pavel. Mulțumim, și nu doar el, nu zice mulțumesc, spune la plural, mulțumim totdeauna lui Dumnezeu pentru... Era biserica care producea, furniza mulțumire și Pavel cu echipa lui a zis, noi mulțumim totdeauna lui Dumnezeu pentru voi toți, pentru că vă pomenim necurmat în rugăciunile noastre. Căci, spunea Pavel, ne aducem aminte de a mulțumea într-una lui Dumnezeu. Căci ne aducem aminte fără încetare înaintea lui Dumnezeu Tatăl nostru de lucrarea credinței voastre, de osteneala dragostei voastre și de tăria nădejdii din Domnul nostru Iisus Hristos. Spunea Pavel, mulțumim totdeauna lui Dumnezeu pentru că sunteți oameni care vă osteniți în dragoste pentru lucrarea lui Dumnezeu. Acum, dragii mei, eu știu că atunci când venim la biserică suntem foarte mulțumiți când ne place predica. Foarte mulțumiți când e o cântare care mi-a căzut la suflet. Dar vreau să vă spun ceva. Nu venim aici ca să fim noi mulțumiți. Dar un creștin nici nu poate să fie numai mulțumit ar trebui să fie. Măcar că noi avem o dată pe an ziua mulțumirii. Nu știu dacă ați avut-o și voi. Am avut o zi foarte frumoasă, am zis așa să pună Dumnezeu mulțumire în noi, să ne țină până la anul și să ne țină până în veșnicie. Adică să ne țină Dumnezeu tot mulțumiți. Dar scopul întâlnirilor noastre nu să fie un program, să fie o slujbă, cântare, predică, rugăciune, să mă mulțumească pe mine. Dragul meu, mai degrabă prin slujirea mea, trebuie ca eu să produc mulțumirea altora. De asta zice Pavel, biserica asta din Tesalonic spune, mulțumesc, el mulțumea lui Dumnezeu pentru biserică. Produce mulțumire altora. Acum v-aș pune din nou o întrebare. Anul ăsta, vorbim doar de anul 2022. Câtă mulțumire ați produs altora? Las un pic de timp de gândire și ascultați ceva, e mare lucru. Anul ăsta, 2022, să nu vorbesc de ceilalți ani. Câtă mulțumire ați produs altora? Adică, atunci când vezi un frate sau când te vede cineva, pe tine, dragă soră, când te vede cineva să zică, mulțumesc lui Dumnezeu că existi. Pur și simplu, să fie nu o persoană, 10, 100, să zică extraordinar, mulțumesc lui Dumnezeu pentru omul ăsta.
Asta înseamnă să fii parte dintr-o biserică model. Asta înseamnă să fii un membru care să furnizezi mulțumire și încurajare altora. Că trăim într-o lume în care suntem borbandați cu vești rele. De exemplu, în ultima perioadă, în ultimile 2-3 luni, am călătorit destul de mult și am încercat pe drum să ascult Radio România Actualități, adică să ascult știrile. Era chiar perioada aceea cu criza asta energetică. Gaz, curent, m-o stresat și nu numai că să scumpesc, că ăsta e mare necaz. Dar ne-au spus la știri, ne-au spus că să scumpesc, să dublează, să triplează, dar necazul nu doar că scumpe, nici nu avem. Adică nici nu ai și scump. Eu de obicei sunt un om care am credință, sunt un om care, vă spuneam, mă încurajez foarte repede. Dar mergând, conducând mașina, tot se spunea la știri, trebuie redusă căldura, trebuie stins becul. Oameni buni, mi-au venit să opresc farurile la mașină. Și nu exagerez. Atât m-au stresat, că nu-i curent, că e scump, încât mi-au venit de pe fază, nu lungă, faza scurtă. De pe faza scurtă să dau pe poziție. Și apoi dădea și poliția o amendă bună. Era curentul pe 2 luni. Dar pur și simplu mi-a băgat în cap chestia asta încât, ascultați, din instinct am vrut să reduc curentul la mașină. Păi trăim într-o lume în care oamenii nu mai pot, oamenii gem în durerea lor. Păi, dragul meu, oare nu biserica e cetatea lui Dumnezeu așezată pe un munte care să fie lumină? Păi dacă un om se întâlnește cu tine în Oradea și de la tine pleacă și zice, vine sfârșitul, adică murim. Nu sfârșitul ăla frumos al nostru, al bisericii. Știți ce zic? Dom'le, îmi vine să-și mor. Păi, dragul meu, când se întâlnește cineva cu mine, trebuie să se întâlnească cu Domnul Iisus. Pentru că următorul punct cam acolo duce. Să vedeți ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Și acum revin la întrebarea care am pus-o anul acesta. Câți oameni au fost mulțumitori lui Dumnezeu datorită ție? Dacă nu, mai sunt din luna asta, suntem în 4, așa-i? Mai avem 27, 26 de zile. Mult nu mai poți recupera, dar măcar încearcă. Ascultă, măcar încearcă. Și apoi dacă ne mai dă Dumnezeu un an, cum zice Biblia, mai lasă-l anul ăsta. Propuneți de acum înainte, nu tu să fii mulțumit ăla din biserică, că dacă nu mă mulțumește predicatorul, dacă nu mă mulțumește cântărețul, nu mai mă duc la biserică. Dragul meu, eu nu mă duc la biserică să mă mulțumească cineva. Mă duc la biserică să fiu un mădular în trupul lui Hristos, care să fiu o binecuvântare pentru celălalt. Dumnezeu te cheamă în seara aceasta să înțelegi că tu trebuie să fii o binecuvântare și din cauza ta să fie oameni, mulțimi de oameni care să zică mulțumesc lui Dumnezeu pentru sora și pentru fratele. Oameni buni, prin orice puteți fi o binecuvântare, o încurajare, dacă vreți o mulțumire. O să citesc din cuvântul Domnului și o să afișăm 2 Corinteni, capitolul 9, începând cu versetul 12 până la 15. Uitați ce spune aici, oamenii care au fost o încurajare, o mulțumire pentru alții, care au produs mulțumire altora, spune, căci ajutorul dat de darurile acestea, acolo era vorba de daruri materiale, dar spunea, pot să fie rugăciuni, zile de post. Ce au spus familiei Winter, oameni care nu i-au cunoscut, dar din biserica noastră au postit și s-au rugat. Și m-au întrebat ce să facem, e nevoie de sânge, e nevoie de ce e nevoie? A zis, nu mai e nevoie. Dar ăsta e miracolul care îl face Dumnezeu. Oameni străini să simțim unii pentru alții pentru că suntem parte a Bisericii lui Hristos. Și zice Biblia, spuneam aici, doar de daruri materiale, dar e vorba de orice dar, de orice ajutor spiritual, dacă vreți. Ajutorul dat de darurile acestea, nu numai că acoperă nevoile sfinților, dar uitați ce spune Biblia, dar este și o pricină
de multe mulțumiri către Dumnezeu. Adică atunci când ești un ajutor, o binecuvântare pentru alții, spune că tu ești o pricină de multe mulțumiri către Dumnezeu. Mai departe, versetul 13, așa că dovada dată de voi prin ajutorul acesta îi face să slăvească pe Dumnezeu pentru ascultarea pe care mărturisiți că o aveți față de Evanghelia lui Hristos și pentru dărnicia ajutorului vostru față de ei și față de toți. Și îi face ajutorul, ăla de care vorbește dinainte, și îi face să se roage pentru voi și ce să facă? Să vă iubească din inimă. Acum am auzit, frați, în bisericile noastre, nu știu cum e pe la Bihor, că nu vin des, mai vin așa din când în când, acum vorbim de bistrițeni. Mai este câte unul care zice, supărat, năcăjit, ce frate, pe mine zice, nu mă iubește nimeni. Păi ascultă bine, dacă nu te iubește nimeni, ai o mare problemă. Au și alții că nu iubesc, să fie clar, m-ați înțeles. Dar acum lasă-i pe alții, că fiecare răspunde pentru pielea lui. Dar dacă nu te iubește nimeni, e o problemă cu tine. De ce nu te iubește nimeni? Uitați ce zice Biblia. Ajutorul ăla de care se spunea în textul ăsta spune face pe oameni să se roage pentru tine și ce să facă? Să te iubească. Acum, aproape că aș face o chemare în seara asta. Câți de aici vă simțiți neiubiți? Să vorbim și să predicăm și de familie, frate Călin. Că uneori ne plângem și în familie. Nu mă iubești. Ce să zic? Să căsătoresc. 2-3 ori de povești. Și după ce închei discuția, după 2-3 ore, zice, tu nu mă iubești. Păi de ce? Păi numai atâta stai cu mine, cumva de poveste. După 2-3 ore de poveste. Uneori ne plângem că nu suntem iubiți în familie, nu suntem iubiți în biserică. Dar acum mă adresez și familiștilor și membrilor, mă înțelegeți? Dumnezeu ne cheamă să trăim în așa fel să ne facem iubiți. Dumnezeu îți cunoaște inima. Nu mai zice, nu mă iubește nimeni. Dacă nu te iubește nimeni și ai simțământul ăsta, spune un frate care oricum după biserică pleacă repede. Și n-am probleme că acum sunt stare să duc și condamnări. Că oricum le las în parcare, nu le duc cu mine acasă, fiți. Că apropo de asta am primit odată așa un bilet la biserică. Probabil că eu când îs fericit se vede foarte tare, când îs năcăjit se vede la fel de bine. Și probabil că eram într-o zi mai grea, când eram mai împovorat, când sunt așa mai împovorat cu anumite poveri care trebuie să le duc, un pic și de spate stau mai aplecat. Nu sunt foarte drept, dar când am poveri, sunt mai împovorat, sunt mai încovoiat un pic. Măcar că nu-s bătrân, dar... Și probabil cum stăteam acolo în von mai încovoiat, cineva mi-a trimis un bilet. Mi-a trimis un bilet, era un cuvânt din Isaia de încurajare. Vă spun, când l-am citit, m-a și luminat la față Domnul. Mi-a căzut, a fost ca o profeție pentru mine, a fost extraordinar. Acum nu știu cât de încovoiați sunt păstorii dumneavoastră, dar mai dați-le câte un bilet din când în când. Un bilet de dragoste, de iubire, da, ca membri, de încurajare. Și mi-a căzut foarte bine, măcar că nu duc biletele de la biserică acasă, dar ăla era al meu, era profetic pentru mine, l-am pus în buzunar. Și când ajung acasă, am acolo loc unde scot pormoneu, cheile și cum era cu bilet, l-am scos acolo, a văzut și soția și zice, Victor, e de bine ori de rău? Și am zis, dragă, cum gândești așa ceva? Păi nu vezi că e din Biblie, cum să fie rău dacă e din Biblie? Am zis eu. Zice, lasă, zice, adică e de la tăios? Știți că sunt și versete tăioase. Zice, e de bine ori de rău? Păi am zis, dacă e din Biblie, e numai de bine. Deci, e numai de bine. Acum, dragii mei, eu am avut parte de asemenea experiențe frumoase în care am fost încurajați de anumiți oameni. Și am fost binecuvântați. Acum mă adresez dumneavoastră și revin la această idee. Dacă te simți că nu ești iubit, că nu ține multă lume la tine, am o rugăminte în seara asta, fă-te iubit. Cred că Biohreniți mai cu amin un pic, frate Călin.
Oameni buni, faceți-vă iubiți. Amin. Pentru că spune ajutorul, ori de ce fel, fie o rugăciune, fie o zi de post, fie orice fel de încurajare, spune, face să se roage pentru noi și să ne iubească, nu oricum zice Biblia, să ne iubească din inimă. Aleluia! Biserica devenită model este biserica care furnizează mulțumire altora. Binecuvântat să fie Domnul. 3. Biserica devenită model este biserica care întotdeauna, spune aici Scriptura, calcă pe urmele Mântuitorului. Versetul 6 spune, și voi înși vă ați călcat pe urmele mele și pe urmele Domnului. Spunea Pavel, voi ca biserică ați călcat pe urmele mele și pe urmele Domnului. Să binecuvânteze Dumnezeu Biserica Lumina din Oradea și Biserica Sfânta Treime. Să călcăm totdeauna pe urmele, asta e biserica model, care calcă mereu și mereu pe urmele Domnului. Ce înseamnă lucrul ăsta? A trăi cum a trăit Iisus Hristos. În 1 Ioan, capitolul 2, cu versetul 6, spune așa, cine zice că rămâne în El, în Hristos, iar vorbim despre Hristos, cine zice că rămâne în El, în Hristos, trebuie să trăiască și El cum a trăit Iisus. Și acum am o întrebare. Ești gata să trăiești ca Iisus? Auzim predici, auzim mesaje, vrem, încercăm, dar uneori ne este foarte complicat și ne este foarte greu. V-aș spune, m-aș face un pic transparent în seara aceasta, adică vulnerabil. Mi-aduc aminte, erau copii mici, măcar că întotdeauna a fost o cântare care am apreciat-o până la lacrimi. Prin ea Dumnezeu a lucrat atât de mult în viața mea și este o cântare, e adevărat, veche, dar frații știu, iubesc cântările vechi, iubesc cântările noi și orice cântare care este spre slava lui Dumnezeu și îl înalță pe Domnul. Dar cântarea asta care a rămas în inima mea spune, aș vrea, Iisuse scump, să fiu, a fost cântarea mea de copil și acum este cântarea mea de adult. Și o spun mereu, nu-mi doresc altceva decât să fiu ca și Hristos. Dar oameni buni, știți ca și mine, e greu și e complicat uneori. Erau copii mici și într-o zi l-aud pe Abel care urca până la etajul 3, gâfâind, strigând, ofta. Mi-am dat seama că nu era ceva bine, deschid ușa, l-aștept la ușă. Aproape că nu putea vorbi și mi-a spus că un copil ceva mai mărișor ca el, fără să fie vinovat copilul meu, a tras un pumn undeva aici, a rămas fără aer și pe lângă asta l-a și scuipat. Păi când mi-a spus că acum pumn ca pumn, dar suntem și filmați, dar am zis, un băiat, nu vă spun ce etnie era, că nu-i cazul, era română. Că trăia în România. Adică să-l scuipe. Acum, aș fi avut o întrebare. Când îți vine copilul acasă scuipat și lovit de cineva, cum ar trebui să reacționezi? Mai ales ca păstor. Cum? Să vă spun eu? Vă spun eu. Ar fi trebuit să-mi iau copilul, să-i dau o îmbrățișare, să spun, scumpul tata, te înțeleg, îmi pare rău, bine că nu a fost mai rău, să-l duc la baie, să-l spăl unde a fost scuipat și apoi să-i dau un țuc, să-i spun te iubesc, ești al meu. E bine că nu i-ai răspuns că l-am întrebat, dar tu l-ai lovit? Nu, tati. Să-i spun felicitări, Abel, că n-ai răspuns cu aceeași monedă, foarte bine. Și să zic, mulțumesc Domnului pentru copilul care n-a reacționat. Era bun sfatul ăsta? Da sau nu? Știți altul mai bun ca și ăsta? Dacă știți, la urmă să-mi spuneți. Dar să vă spun ce am făcut eu. De n-ar fi filmările astea, cum nu v-aș spune? Oameni buni. Am făcut 3-4 pași în șosete, pe scări. Nici n-am mai avut răbdare să-mi iau păpuci în picioare. Am spus să mă duc să văd cine mi-a bătut ficiorul. Am plecat, am făcut câțiva pași ca un om fără minte în șosete, să mă vadă vecinii în șosete că fug.
M-am întors, mi-au în picioare, bineînțeles că băiatul era plecat. Dar în loc să fac ce trebuia, am vrut să văd cine mi-a lovit feciorul. Că doar ce puteam să-i fac? Doar n-a bate un păstor un copil. Ferească Dumnezeu. Oricum n-aveam ce face. Decât să văd. Dar vedeți, există ceva în noi, firea asta pământească, care nu ne lasă liniștiți. Dar am o întrebare. Ce a făcut Hristos când a fost scuipat? El care, Dumnezeu din Dumnezeu, adevărat. Știți, spune că nu și-a întors, spune profetul Isaia, nu și-a întors fața de la scuipări și de la batjocuri. Nu și-a întors fața. Și când era batjocorit și scuipat, a zis, Tată, iartă-i, că nu știu ce fac. Asta e calea lui Hristos. Noi nu putem suporta o vorbă. Nu putem suporta când cineva din necazul lui se uită urât la noi. Nu că ne dușmănește pe noi. Are omul necaz. Și de aia nu se poate uita cu zâmbet la noi. Și nouă ne strică ziua și ne strică luna. Dar, dragii mei, asta este calea lui Hristos în care poți să ierți și zice aici cuvântul Domnului, dar voi ați călcat pe urmele Domnului. De aceea zice Ioan, cine zice că rămâne în el trebuie să trăiască și el cum a trăit Iisus. Și aș avea o întrebare spre final. Ești gata să trăiești ca El? În această seară aș vrea să vă las acest cuvânt, primul capitol din Tesaloniceni. Vreau să invit și echipa de închinare să repetăm această cântare frumoasă care spune: eu de tine am nevoie. O parte din refren vorbea despre ce se întâmplă când ești în Hristos. Și o să cântăm cu toată adunarea până se pregătesc ei. Aș vrea doar să vă reamintesc, dragii mei, biserica devenită model are cea mai bună locație. Care e cea mai bună locație? În Hristos. Dar ce înseamnă a fi în Hristos? Făptură nouă și să trăiești fără osândire. În seara asta ești aici. Și dacă te osândește inima, nu poți scăpa de inimă. Nu poți trăi fără inimă. E seara în care Dumnezeu se apropie de tine. Și spuneam în timpul predicii, tu nu poți merge în trecutul tău. Nu putem noi ca păstori să intrăm în trecutul tău. Este Hristos care poate ierta orice păcat. Binecuvântat să fie Domnul. Asta este biserica devenită model. Biserica care are cea mai bună locație, care este în Hristos. Apoi, care furnizează mulțumire și încurajare altora. Și care calcă pe urmele Domnului Hristos.